Salutare frumoșilor! În videoclipul de astăzi o să facem un unboxing la Oppo A5 5G, 128 de GB memorie internă și 4 GB de RAM. Telefonul nou costă din prima, să vă spun, 1300 de lei. Haideți să continuăm cu unboxing. Haideți să vedem ce avem înăuntru și cum se prezintă. Deci, Oppo A5 5G, avem 128 de GB memorie internă, 4 GB de RAM și bineînțeles avem 5G. Îl puteți găsi în descrierea de mai jos la un preț de 1300 de lei. Haideți să vedem ce găsim înăuntru. Prima dată când deschidem telefonul o să dăm de această cutie în care avem cablul de încărcare, care este Type-C, ok. Avem manualele de instrucțiuni, Safety Guide and Quick Guide. Prima chestie care o găsim este telefonul. Haideți să încercăm să o scoatem ușor. Ok, am încercat, dar nu s-a putut. O să o scoatem așa, frumos, elegant, o să dăm folia asta jos, deci o să mă vedeți pe mine. Cam așa arată telefonul. 3 module de cameră, avem modulele de cameră cu AI, un flash acolo integrat în partea de jos și 2 camere. Telefonul arată foarte bine pentru prețul său și pentru ce oferă. Avem 5G, haideți să-l deschidem să ne uităm. Cu ce nu vine telefonul? Acesta nu vine cu încărcător. O să-l țin, nu știu cum să-l țin, să nu se reflecte prea mult fața mea. Color OS. Avem Color OS, sistemul de operare. Avem în partea de jos o mufă, ceea ce nu mai găsim la telefoane. Avem încărcătorul Type-C și difuzorul Hello my friend. Și în partea dreaptă avem butonul de volum și butonul de power on, power off sau închidere. În partea stângă sus avem slotul pentru cartela SIM. O să alegem limba română, frumușel, înainte, selectați regiunea. Nu uitați să lăsați un like, abonați-vă și dacă aveți vreo întrebare sau vreți să vedeți un videoclip anume cu acest telefon, lăsați-mi asta în secțiunea de comentarii de mai jos. Cam atât cu acest video, am țucat.